Bun găsit la știri. Coaliția de guvernare a decis să renegocieze planul de redresare și reziliență, iar astăzi la guvern se discută despre punctele care vor fi puse pentru modificare pe masa Comisiei Europene. Gabriela Mihai știe detalii din culisele renegocierii PNRR. Te ascultăm. Am găsit, liderii coaliției de guvernare au luat decizia de a vorbi cu cei din Comisia Europeană despre renegocierea Planului Național de Redresare și Reziliență, însă pe capitole s-ar face această renegociere, cel mai probabil în această toamnă. Unul dintre capitolele în care ar putea fi renegociat este cel referitor la programul de irigații, pentru că în aceste momente nici măcar nu există în Planul Național de Redresare și Reziliență, iar această discuția ar putea veni în contextul în care vedem că țara noastră a fost grav afectată de efectele războiului din Ucraina și este prevăzută inclusiv o criză alimentară. Tocmai de aceea ar fi nevoie de un program național de irigații, astfel încât să poată fi evitată o eventuală criză alimentară în contextul în care din Ucraina erau exportate foarte multe cereale, dar și ulei pentru toate țările Uniunii Europene și nu numai. Pe de altă parte, o altă discuție ar putea fi cea referitoare la energia verde, să fie făcute mai multe programe și prin asta se înțelege faptul că în contextul în care vorbim despre criza energetică ar trebui să primim mai mulți bani pentru dezvoltarea programelor pentru energie verde. Știm că s-a discutat foarte mult în cadrul coaliției de guvernare, inclusiv despre renegocierea procentului pentru pensii din Planul Național de Redresare și Reziliență. Ne reamintim că se regăsește acolo un procent de 9,4 pentru contravaloarea pensiilor din țara noastră, din produsul intern brut. Acest lucru înseamnă, spun cei din coaliția de guvernare, foarte puțin și acest lucru presupune că nu am mai putea avea majorări de pensii. Așadar, ar putea fi o altă discuție. Pe de altă parte, în cadrul ședinței de astăzi, se va discuta și despre țintele și apelurile pe care le mai au de îndeplinit cei din cadrul ministerelor, pentru ca ulterior să primim următoarea tranșă de bani prin Planul Național de Redresare și Reziliență. Erau 58 de apeluri de îndeplinit până la finalul lunii iunie. Au mai rămas restante până în aceste momente 23 de apeluri. Acest lucru înseamnă că trebuie găsite soluții astfel încât ele să fie gata până la finalul lunii iunie, astfel încât să putem primi în continuare acești bani. Și cele mai mari probleme ar fi la Ministerul Dezvoltării Regionale, de exemplu, sau la Ministerul Mediului, inclusiv la Ministerul Sănătății. Vom vedea până la urmă care vor fi concluziile acestei ședințe care este în desfășurare aici la Palatul Victoria. Gabriela, mulțumim. 10 de dosare penale au fost deschise după festivalul Saga. Doi tineri au murit și alții sunt în stare gravă la spital după ce au consumat droguri. Chiar dacă organizatorii spun că sunt împotriva substanțelor interzise, se pare că nu au fost luate măsuri suficiente pentru ca astfel de tragedii să nu se producă. Și locuitorii din zona Arenei Naționale sunt nemulțumiți de zgomotul infernal. Primarul general al capitalei, Nicu Șordan, cel care a aprobat festivalul în mijlocul Bucureștiului, nu a avut însă nicio reacție până acum. În mijlocul Bucureștiului, oamenii mor la un festival de muzică aprobat de Primăria Capitalei. Până acum, doi tineri și-au pierdut viața din cauza consumului de droguri. Din păcate, nici nu sunt singurele victime. Alți 5 participanți la festival sunt la terapie intensivă și probabil că numărul acestora va mai crește pentru că organizatorii nu par să se fi chinuit prea mult să ia măsuri de prevenție. Potrivit unui comunicat de presă al jandarmeriei, 77 de dosare au fost deschise după primele două zile de festival pentru fapte de natură penală, mai exact pentru încălcări ale prevederilor legale privind prevenirea și combaterea traficului și consumului ilicit de droguri, dar și portul sau folosirea fără drept de obiecte periculoase, precum și furtul calificat. Mai mult decât atât, jandarmii au aplicat 7 sancțiuni contravenționale în valoare totală de 7.000 de lei privind sancționarea faptelor de încălcare a unor norme de conviețuire socială, a ordinii și liniștii publice, cu modificările și completările ulterioare. Și asta nu este tot. Un angajat din staful auxiliar al Saga Festival din zona restaurant este cercetat penal după ce a fost prins de autorități cu o cantitate de droguri la el. Potrivit unor
unor surse judiciare, avea asupra sa o cantitate mică de droguri, cel mai probabil pentru consumul propriu. Organizatorii au dat un comunicat de presă sec legat de cele întâmplate. Saga Festival este complet împotriva consumului de substanțe interzise și are zero toleranță pentru posesia lor și un comportament de acest gen. De aceea se încearcă de fiecare dată prin toate modalitățile educarea publicului în acest sens. Se arată într-un comunicat transmis de oficiali, însă în afară de așa zisa tentativă de educare, nimic concret din partea celor care fac milioane pe spatele celor care plătesc să participe la festivalul lor. Responsabilitatea organizatorului conform prevederilor în vigoare este cumva la modul generic asumat. Pentru că în afară de controlele pe care le efectuează la intrarea în perimetrul festivalului, nu vizează verificarea, știu eu, a obiectelor personale, dacă participanții au asupra lor sau nu substanțe interzise. Cred că ar putea fi combătute aceste fenomene tragice printr-un cumul de măsuri, în sensul în care sigur că și controlul la accesul la un astfel de festival trebuie să fie unul serios. Știm din practică că ele au o anumită notă de superficialitate care este motivată printr-un număr excesiv de persoane care trebuie să intre într-un timp relativ scurt. La rândul lor, reprezentanții Agenției Naționale Antidrog au venit cu mai multe sfaturi ciudate pentru tinerii cu chef de distracții interzise. Într-un mesaj publicat pe pagina oficială de Facebook, aceștia îi învață pe petrecăreți ce substanțe trebuie să nu combine sau ce trebuie să facă pentru a evita o supradoză. Dacă totuși ai consumat, nu amesteca mai multe tipuri de substanțe. Nu știi niciodată sigur ce efect pot avea. Dacă te simți neliniștit, nu consuma cannabis. Există un risc mare să îți accentueze starea și sigur nu îți va plăcea. Dacă ai consumat ecstasy și dansezi, evită supraîncărcarea. Bea 500 de mililitri de apă la fiecare oră și fă pauze dese în care să te răcorești și să te odihnești. Și mai inert este însă primarul capitalei, după ce a aprobat desfășurarea pentru 3 zile și 3 nopți a unui festival într-un cartier cu zeci de mii de locuitori, Nicu Șordan a dispărut. Niciun cuvânt nu a transmis edilul despre incidentele de la evenimentul pe care el l-a girat. Medicul psihiatru Eugen Hrișcu a criticat extrem de dur Agenția Națională Antidrog și organizatorii festivalurilor de muzică, cei care mimează la unison combaterea consumului de stupefiante. Medicul este implicat activ în tratarea celor dependenți de droguri, precum și în acțiuni de amploare ale organizațiilor non-guvernamentale care încearcă să diminueze consumul de stupefiante. Din această poziție, Hrișcu a analizat acțiunile de fațadă întreprinse de ANA în cadrul Saga, acolo unde doi tineri au decedat. Sunt ani buni de când Agenția Națională Antidrog a devenit o structură irelevantă, preocupată doar de plata salariilor celor peste 300 de angajați și operații cosmetice de PR, precum ultima campanie de protocoale de colaborare cu restaurantele din Constanța. Tot o operație de PR a fost și cortulețul cumpărat la reduceri, branduit și plasat în perimetrul festivalului Saga, unde angajații și voluntarii ANA au distribuit pliante cu mesaje mobilizatoare și ochelari funky care te făceau să vezi lumea ca și când ai fi drogat, a transmis acesta. Nici organizatorii nu au scăpat de criticile medicului care o viață s-a confruntat cu cazuri extreme de adicție de droguri. Și tot o operație de PR a fost și pentru organizatorii festivalului care s-au spălat pe mâini de sângele tinerilor care au murit azi noapte. Noi le-am spus să nu se drogheze. Uite, i-am chemat și pe polițiștii de la ANA. Ipocrizia ucide omenia. Toată lumea, atât oficialii de la ANA, cât și patronii de la Saga, știu că festivalurile sunt ocazii de consum. Organizatorii nu vor să admită că știu că se consumă droguri la evenimentul lor, deși știu, e mai bine pentru banii lor să cheme tricourile verzi de la ANA ca să distribuie pliante și fotografii pe Facebook. Din păcate, acum au murit oameni, a mai scris medicul psihiatru Eugen Hrișcu pe Facebook. Și ca o coincidență, după tragediile de la Saga, șeful secției antidrog din cadrul DIICOT se duce liniștit la pensie. Președintele Klaus Iohannis a semnat în această dimineață decretul de pensionare al lui Bogdan Felician Voicu. Decretul intră în vigoare pe 10 iunie. Bogdan Felician Voicu a fost numit la șefia secției antidrog din DIICOT în februarie 2019. Au apărut imaginele de la accidentul din Ploiești în care și-a pierdut viața un motociclist. Momentul impactului a fost filmat de un alt motociclist care se afla în trafic. Vă avertizăm că urmează imagini care vă pot afecta emoțional. Imaginile șocante au fost surprinse de camera montată pe casca altui motociclist aflat în trafic. Se poate observa cum tânărul încerca să depășească o altă mașină chiar pe linia continuă. Nu a mai putut însă evita balizele din plastic ce separau cele două sensuri de mers și s-a izbit violent de acestea. În urma impactului a fost aruncat direct sub roțile unei mașini care circula regulamentar și a murit pe loc. A venit peste mine! Sunați repede la poliție, fiind
Localnicii spun că balizele au fost montate recent și, cel mai probabil, motociclistul nu știa de existența lor. Accidentul s-a petrecut aproape de ieșirea din orașul Ploiești, unde limita de viteză este de 50 de km la oră. Polițiștii au deschis un dosar penal pentru ucidere din culpă. În plus, anchetatorii vor cere o expertiză tehnică pentru a stabili și cu ce viteză circula motociclistul implicat în accident. A fost prăpăda seară în capitală, dar și în alte județe din sudul țării, vorbind despre străzi inundate, copaci căzuți și mașini avariate în urma ploilor. Pompierii de la ISU le-au dat o mână de ajutor celor afectați. Oamenii au primit avertizări prin sistemul RoAlert și au fost sfătuiți să evite deplasările și să se pună la adăpost. La Constanța, efectele furtunii s-au văzut în scurt timp, iar cetățenii disperați au sunat la 112 pentru a cere ajutorul salvatorilor. Salvatorii ISU au fost chemați la locuințe inundate, copaci căzuți sau persoane rămase blocate cu mașina în intersecții din oraș. În urma ploilor abundente ce au căzut în ultimele ore și a vântului puternic, echipajele ISU Giurgiu au fost solicitate să intervină la degajarea mai multor copaci căzuți, atât pe carosabil cât și pe străduțe. O ploaie torențială în reprize a pus stăpânire pe capitală. După câteva minute de ploaie torențială, străzile erau inundate bine. A plouat și cu gheață. La Brăgadiru a căzut grindină de mari dimensiuni și curțile oamenilor s-au umplut de apă. Și pentru că furtuna din capitală a fost una violentă, au fost înregistrate și incidente. Copaci căzuți și mașini parcate avariate. Furtuna a creat pagube și în județele Călăraș, Giurgiu și Ilfov. Dacă inițial a fost avertizare de cod portocaliu, vremea s-a înrăutățit, iar locuitorii au primit ulterior și un mesaj RoAlert de cod roșu. Cel mai grav este că după această furtună puternică, o parte din culturi sunt compromise, mai ales acolo unde a bătut grindina. Vreme extremă în toată Europa, nu doar în România. Mai bine de jumătate din Franța a fost sub avertizare de furtuni violente cu grindină uriașă. O persoană a murit și 10 au fost rănite. În Germania a fost cod roșu de vijelii, în timp ce în Grecia au început deja incendiile de vegetație din cauza caniculei. Experții în climatologie spun că aceste fenomene sunt normale pentru luna iunie, însă există și un aspect neobișnuit, intensitatea furtunilor. Ca tip de fenomene sunt normale pentru această perioadă din an. Furtunile de vară, în anotimpul cald, pentru că avem cumulizări foarte importante, sunt ceva până la urmă obișnuit. Totuși există și un aspect neobișnuit, spun experții în climatologie. Există și un aspect neobișnuit, intensitatea acestor furtuni și intensitatea precipitațiilor, felul în care aceste furtuni ajung să genereze mai departe episoade de grindină și alte manifestări severe, intensificări de vânt foarte puternice. Intensificările acestea, manifestările mult mai severe, sunt legate de schimbarea climei. Și vorbim de surse de umiditate mult mai importante. Mai mult, în aceste condiții, inundațiile urbane încep să devină fenomene obișnuite pentru această perioadă, spun specialiștii în climatologie. E un fenomen de evaporație intensificat,
o atmosferă caldă în general, care ține o cantitate mai mare de vapor de apă și acești vapori de apă pe condiții specifice, evident că precipită mai multă apă de ploaie și avem aceste inundații rapide, aceste viituri rapide, inundații urbane. În oraș avem această izolare a solului față de atmosferă și atunci apa nu are unde să se infiltreze și evident că scurgerea de suprafață devine și mai însemnată și inundațiile urbane deja, din păcate, vedeți că încep să devină și ele ceva obișnuit, deși nu ar trebui. Au început probele orale pentru elevii de clasa a 12-a, se vor testa competențele lingvistice, iar elevii vor primi rezultatul nu printr-o notă, ci sub formă de nivel de competență. Aceștia susțin că probele nu i-au pus în dificultate și că le-au trecut ușor. Majoritatea au primit calificativ maxim. Mă consider pregătit, cam de vreo două săptămâni lucrez bilete, am învățat lecțiile care erau de învățat și cam atât. Sper la tot ce e mai bun. Emoții? Ai emoții? Un pic, dar le stăpânesc și pot să fie bine. Mă aștept la o medie de, hai să zic, între 9 și 9.50. A fost ușor, e proba orală până la urmă, mi-a picat un articol din lege. Să spunem ce stiluri sunt, să argumentăm, să facem un text argumentativ, a fost foarte ușor. Chiar dacă nivelul de dificultate al probelor orale nu este considerat unul ridicat, elevii spun că acestea sunt necesare înainte de a putea trece la probele scrise. Cred că sunt utile pentru că, până la urmă, limba română este vorbită de noi, o învățăm la școală din clasa 1, deci e normal să fie o probă preeliminatorie despre hai să vedem dacă pot să vorbesc sau nu în limba română suficient de bine. Cât despre emoții și probele de la BAC care le vor crea probleme, părerile elevilor sunt împărțite. Însă cei mai mulți dintre ei se consideră pregătiți și spun că se vor descurca fără probleme. La matematică am emoții. Română. Română, 100%. Cele mai mari emoții le-am pentru proba de la matematică, pentru că simularea mi s-a părut mai grea și vrem să ne descurcăm normal și la ea. Elevii au planurile deja stabilite după ce vor promova examenul de bacalaureat. Cei mai mulți își doresc să urmeze cursurile universitare în România. Unii recunosc însă că iau în calcul să studieze în străinătate. După BAC o să mă pregătesc de admiterea la automatică. Mă gândeam să dau la arhitectură. O să merg la facultate. Ce îți aleg? Vreau să merg la fizică teoretică. Probabil chiar aici în România. Europa de Est nu mai vrea să cumpere vaccinuri. 9 state, printre care și România, au semnat inițiativa pornită în acest sens de Polonia. Nu ar fi însă vorba de numărul mic de persoane care se vaccinează, ci de faptul că dozele de vaccin anticovid-19 livrate sunt prea multe. Nemulțumirile vin în contextul în care Comisia Europeană a semnat pentru achiziționarea unui număr de 10 ori mai mare de vaccinuri decât populația Uniunii. Petiția a fost creată de inițiativa Poloniei, care cere renegocierea contractelor în condițiile îmbunătățirii situației epidemiologice. Scrisoarea a fost semnată de România, Bulgaria, Croația, Estonia, Ungaria, Letonia, Lituania, Slovacia și Slovenia. Statele sunt nemulțumite că nu au ce să facă cu atâtea vaccinuri și că, în final, vor fi nevoite să le arunce la gunoi. În ciuda semnelor că pandemia se diminuează și că au fost atinse niveluri satisfăcătoare de vaccinare în întreaga UE, contractele cu producătorii de vaccinuri prevăd furnizarea de cantități de vaccinuri care depășesc semnificativ nevoile statelor membre și capacitatea de a le absorbi, susțin statele semnatare. De asemenea, statele și-au prezentat și îngrijorarea referitoare la protecția pe care o oferă vaccinurile în condițiile în care virusul are noi variante. Contractele cu pricina au fost semnate de comisie în timpul perioadei de apogeu a virusului. La acel moment au fost puse presiuni uriașe pentru achiziția de seruri anticovid. UE a asigurat achiziționarea a 4,2 miliarde de doze de vaccin, dintre care 1,3 miliarde au venit doar în luna februarie. Totuși, cantitatea este de aproximativ 10 ori mai mare decât întreaga populație a Uniunii. În ciuda eforturilor Comisiei de a obține prevederi mai bune în contracte, țările din Est nu sunt mulțumite de viteza cu care se desfășoară negocierile. Andrei Caramitru, pe vremuri susținător necondiționat al lui Nicușor Dan și al lui Clotilde Arma, a pus tunurile pe cei doi edili. Fiul regretatului actor le cere celor doi să plece de pe scaunele pe care le ocupă pentru că sunt incompetenți.
Într-o postare pe rețelele sociale, Andrei Caramitru se declară nemulțumit de felul în care se mișcă lucrurile în sectorul 1, dar și în București. Singurele noutăți sunt niște blocuri, spune fostul consilier al lui Dan Barna. Eu stau în București, cel mai bogat oraș din România, în dorobanții aviatorilor, cel mai scump cartier din București. Primarul general și cel de sector vin de la noi. Degeaba total, deși bugetele sunt enorme, nimic zero făcut pe nicio stradă din toate cele pe care mă plimb, de la universitate până la Charles de Gaulle sau în vreun parc. Zona zero, totuși, cartea de vizită a orașului. Doar două bloculețe refăcute un pic în piața Dorobanți. Măcar o tufă de flori în plus, un coș de gunoi nou, o iarbă tăiată într-un parc, o stradă pe care să fie ridicate mașinile parcate aiurea, un trotuar refăcut, ceva orice cât de mic. Din contră, e totul din ce în ce mai în paragină. E vai de lume, scrie Andrei Caramitru. În alte vremuri, un vașnic susținător al celor doi edili. Acum, Andrei Caramitru îi acuză de rea voință și de incompetență. Așa că nu mai au ce căuta în funcțiile pe care le ocupă degeaba de atâta timp. O fi prostie, rea voință, incapacitate totală de a gestiona ceva? Nu știu. Că bugete pentru chestii așa de simple sunt, hai să fim serioși. Și nu e nevoie de studii de fezabilitate, de nimic nu e nevoie. Trebuie doar să și vrei să faci ceva și să nu lași orașul să arate ca o albie de porci. E clar că Nicu și Clotild nu mai au ce căuta în pozițiile astea. Îmi pare rău să o spun, dar asta e. Să vină naibii cineva care e măcar minim competent, ceva basic la nivel gâgă, oricine cât de cât normal. Să repari gropi și să ridici mașini nu are nicio legătură la ce partid ai card. E deja irelevant. Trebuie să fii competent și să nu fii nesimțit. Atât, mai scrie Andrei Caramitru. Un nou motiv de nemulțumire în USR, legile securității naționale. Acestea vor conferi puteri nelimitate serviciilor secrete, atrag atenția liderii Uniunii. În ciuda tonului critic, niciun parlamentar USR nu a făcut însă nimic, se plâng alți membri pe rețelele de socializare. Legile securității naționale au pus pe jar opinia publică din România. Pentru că, în forma lui actuală, acest pachet de legi ar oferi serviciilor secrete din România puteri prea mari pentru un stat democratic. În context, USR-ul a prins din zbor subiectul și se urcă pe nemulțumirile aduse de aceste legi în căutarea de voturi. Însă doar la nivel declarativ, după cum spun oameni chiar din rândurile USR-ului. În sfârșit, s-a trezit USR din mahmureala plecării lui Cioloș și și-a dat seama că toată lumea vorbește despre pachet de legi prin care serviciile secrete ar primi și mai multă putere și ar beneficia totodată de și mai puțină transparență. Prin urmare, Cătălin Drulă a ieșit la înaintare cu un mesaj împotriva Republicii Securiștilor. Mesajul în sine este corect, desigur, dar hai să vedem și ce a făcut USR până acum în privința asta, scrie Alex Tocilescu pe Facebook. Răspunsul vine tot de la el. Nimic, sau aproape nimic, căci un om în Comisia de Control asupra SRI are USR-ul. Dar ce fel de om? Controlul parlamentar asupra SRI este exercitat de o comisie comună permanentă a Camerei Deputaților și Senatului. Ți-ai zice că atunci când chiar îți pasă de SRI, pui în comisia aia un membru important al partidului. Însă USR l-a numit în comisia respectivă pe Teodor Lazăr, deputat de Bacău. N-am auzit în viața mea de el, dar o fi vina mea, așa că i-am căutat profilul de Facebook. N-are. Lazăr n-are nici raport de activitate, din păcate. O fi atunci vreun expert din ăla care tace și face, nu? Ia să vedem ce anume din CV-ul lui îl recomandă pentru comisia în care e. Bineînțeles, nici CV n-are, scrie Alex Tocilescu. Așa că aceste poziții publice ale USR par a fi doar praf în ochii celor care mai cred că au de a face cu un partid care se luptă din greu cu neregulile și derapajele. Dragă USR, cum pot să te iau în serios când numești proiectul legilor SRI cel mai grav derapaj politic din ultimii ani, dar îl numești în Comisia Comună Permanentă care verifică activitatea SRI pe omul invizibil? Se întreabă retoric Alex Tocilescu. Războiul din Ucraina nu prea mai atrage atenția, asta arată datele de monitorizare a canalelor sociale din Statele Unite. Alte subiecte, printre care procesul dintre Johnny Depp și Amber Heard, au captat atenția publicului. Conform datelor Newsweek, furnizate exclusiv publicației Axios și citate de jurnaliștii de la G4 Media, numărul interacțiunilor din rețelele sociale, like-uri, comentarii, distribuiri la articolele publicate în Statele Unite despre Ucraina în perioada dintre prima săptămână de război și cea mai recentă săptămână a înregistrat o scădere de 22 de ori, respectiv de la 109 milioane la 4,8 milioane. Această tendință arată datele se reflectă în volumul acoperirii media online a conflictului, care a scăzut constant de la 520
20.000 de articole în prima săptămână până la 70.000 de materiale în ultimele zile. Pentru comparație, de exemplu, în aprilie și mai a existat de aproximativ 6 ori mai mult interes pentru articolele despre procesul dintre actorii Johnny Depp și Amber Heard decât despre Ucraina, conform datelor Newsweek. Datele oferite de compania de monitorizare a presei vin la doar câteva zile după ce un sondaj de opinie a indicat că în timp ce sprijinul general pentru sancțiunile internaționale împotriva Rusiei nu s-au schimbat prea mult, opinia americanilor legată de prioritizarea sancțiunilor în detrimentul economiei s-a modificat substanțial. Astfel, 51% dintre adulții americani spun acum că prioritatea numărul 1 ar trebui să fie limitarea daunelor aduse economiei Statelor Unite, în timp ce un număr mult mai mic, respectiv 45%, susțin că importantă este sancționarea cât mai eficientă a Rusiei. În același timp, în Statele Unite există un sprijin tot mai scăzut pentru trimiterea de fonduri directe în Ucraina. 44% dintre americani spun că sunt în favoarea trimiterii de fonduri, în timp ce 32% sunt împotrivă. Restul sunt neinteresați de subiect. Pierderea interesului opiniei publice americane pentru cauza ucraineană este un semnal de alarmă major pentru Kiev. Și asta pentru că Zelenski s-a bazat extrem de mult pe ofensiva mediatică și a pus presiune pe guvernele din întreaga lume să ajute Ucraina și să sancționeze Rusia. Însă, dacă interesul pentru subiect scade, Volodymyr Zelenski rămâne fără principala armă împotriva Rusiei. Doliu în lumea artistică, unul dintre membrii fondatori ai formației Bon Jovi a murit. Fostul basist al trupei a cântat alături de colegii săi timp de peste un deceniu. Alec John Such, fostul basist al formației Bon Jovi, a murit la vârsta de 70 de ani din motive deocamdată necunoscute. El a fost alături de trupa Bon Jovi timp de 11 ani. Acest interval a acoperit perioada de ascensiune a acestora în anii de glorie ai trupei din a doua jumătate a anilor 80 și prima parte a anilor 90. Alături de colegii săi de trupă, John Such a interpretat hituri precum You Give Love a Bad Name, Bad Medicine sau Living on a Prayer. În 1994, John Such și-a încheiat activitatea în formația Bon Jovi, însă în 2018 a revenit pentru o scurtă perioadă, cu ocazia includerii formației în Rock and Roll Hall of Fame. Membrii rămași ai trupei s-au declarat îndurerați de decesul fostului lor basist. În calitate de membru fondator al trupei Bon Jovi, Alec a fost esențial formării grupului. Ne-am găsit drumul unul către celălalt prin el. Era un prieten din copilărie cu Tico și l-a adus pe Ricci să ne vadă cântând. Alec a fost mereu sălbatic și plin de viață. Astăzi, acele amintiri speciale îmi aduc un zâmbet pe buze și o lacrimă în ochi. Ne va fi tare dor de el. Potrivit formației, John Such a renunțat la Bon Jovi din cauza oboselii. El era cu 10 ani mai în vârstă decât restul membrilor, chiar dacă adesea casa de muzică îl prezenta public ca fiind mai tânăr. Punct aici jurnalului orei 12 de la Fix News Pass. Sunt Irina Petraru, vă mulțumesc pentru atenție, la revedere!